Acum trebuie să fac așa, să iau cartofii, să-i tai. După aia ceapă. Așa, să fac și o mâncare. Oul e la fiert acolo, las facă tari. În ibric. Bag un oțet. Ce să mai bag? Și am făcut ceva bun. În seara asta, mâncare de regimă. Frumos, tehnic. Mă pricep la bucătărie, mă. Gătesc de la vârsta de 14-15 ani. Ia uite, vezi? Da, bă, tată, bă. Castrolul ca mic, mă.